Mergem mai departe, mergem cu spatele. Unde-i învățat tu porcăriile astea? Ce vrei să visezi? Vreau să visez că sunt un astronom care zboară cu dragonul. Te-ai fute cu altul dacă aș fi într-un scaun cu rotile? Jesus. Hai, că ai 2 mesaj, lasă-mă pe mine. Ilie? Aveți vreun conflict cu cineva? La muncă sau în familie? Te-ai dus la birou? N-am fost în stare. Orice detaliu care poate părea acum nesemnificativ, mai târziu se poate dovedi important. Cristina nu știa încă, că nu i-am zis. Dacă mai sun vreodată pe numărul ăsta, ți-au familia în pulă, dă-te morți, mătii de căcat de aici. Farfurile la farfurile. Și paharele la pahare. Știu că vă e foarte greu, dar trebuie răbdare. Noi ne mișcăm cât putem de repede în condițiile date. Nu știu cum să fac. Unde tati vine? Tati are niște treabă aici, nu poate să vină cu noi. Dacă drumul cu aici, cum o sunat, o să la cameră la mine. Dar n-am țipa la ea, de ce spui asta? Vă rog, nu abandonați. Nu mai ziceți că înțelegeți, că nu înțelegeți.